Cum am spus, astăzi începe triul. 3 săptămâni de pregătire pentru postul mare. Pregătire, știți că săptămâna asta este harție, da? Nu ne pregătim pentru postul mare mâncând cât putem acum ca să postim atunci. Pentru că nu mai apucăm postul mare, s-ar putea să apucăm treptele spitalului mai devreme. Da? Săptămâna următoare este săptămână, după aceasta, este o săptămână care este normală, la sfârșitul căreia se va lăsa sec pentru carne, iarăși cu înfrânare și cu mare atenție, fraților, pentru că nu-i de joacă în ziua de astăzi, mai ales că mâncarea nu mai este atât de curată cum era înainte, cum aveau bunicii și părinții noștri. După aceea urmează săptămâna prânzii, săptămâna cum vine, săptămâna albă, în care se va lăsa, la sfârșitul căreia se va lăsa sec pentru lapte, brânză, ouă, pește. Da? Deci, v-am zis acum de regimul alimentar. Regimul sufletesc, în schimb, trebuie să fie unul de pregătire continuă. Deci cât puteți acum, mergeți la duhovnici. Deci cât puteți, frățile voastre, mergeți la duhovnici și povediți-vă acum, înainte de începutul postului mare și după aceea la sfârșitul postului, dacă vă ajută Dumnezeu și vă primiți binecuvântarea să vă împărtășiți. Doamne iubește, Doamne iubește, Doamne iubește. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh. Și acum și pe vecii vecii, Doamne, bine de sănătate Domnul toată vremea, cu prea laudă în gura mea. În Domnul se va lăuda sufletul meu, să audă cei buni și să se veselească. Slăviți pe Domnul împreună cu mine și să înălțăm numele Lui împreună. Căutați-am pe Domnul și m-a auzit și în toate necazurile mele m-a izbăvit. Apropiați-vă de El și culminați și fetele voastre să nu se rușineze. Săracul acesta striga și Domnul a auzit pe El și în toate necazurile Lui l-a mântuit. Străjuiți-vă îngerul Domnului prejurul cel puțin de insulă de Dumnezeu, uitați să vedeți pe Dumnezeu Domnul. Deci, să facă să ne învălățuiesc în mine, să ne învălățuiesc în mine, să ne învălățuiesc în mine,